Salutare, oameni buni, eu sunt Rea și astăzi voi face un episod. Sunt aici cu o întrebare foarte importantă. Ce să iau, colet sau cartea nouă? Eu vreau să iau colet fiindcă nu înțeleg cum funcționează cartea nouă. Oricum, din opening-ul de la PES știu că e șansă, adică e aproape imposibil să nu spice, aproape carte nouă. Adică sunt foarte multe boxuri, în special dacă e PES-ul. M-am dus. Nu cred că trebuia să fug acolo, doar mi-am propăit ultima. Dacă n-aveam niciun gem, n-aveam ce să pierd. Mă duc. Da, de la Poison. Dacă voi câștiga acest match, voi face în total 600 de double token. Habar n-am cum se numesc de tokene de alea. Capcană. Iar m-a lovit. Sincer, dacă mi-ar pica o legendară, vreau să-mi pice hambar legendara nouă, e mult prea OP. Stau aici camp, că o să vină ăia cu multe... Yeah, boy! Ce i-am făcut? Hai, Nita! N-a fugit. Al meu e... M-am dus! L-a tras ăla. Deci scrieți în comentarii ce PES să iau, ăsta sau cel viitor. Dacă vor zice mai să iau colet, voi lua colet. Dacă nu, voi lua cartea care se va băga, habar n-am cum se numește. Acum o să mă uit și o să-i dau și try dacă s-a... încă nu s-a băgat. Mă gândeam că apare acolo, că o să se bage și merge să-i dau try. Nu știu, recent am dat și o update și recent am terminat și orele. Nu prea îmi place online, e mult mai bine de la școală după mine. Nu, de ce am dat pe gem grab? Bine! Bun, cu ce să... Cred că o să joc pe două, fiindcă pe solo nu prea pot să sparg chesturi cu Poco, chiar dacă le-au scăzut viața de ceva... What? Iar le-au făcut viața 6000. Știți că aveau... What? De ce? Aveau puțin viață, adică un puțin, dar aveau 4500, 5000 și... De ce m-am dus în mijloc? Deci Amber e o carte foarte bună. Adică dacă intră în mine, m-a spart. Plus că acum are 8. Cred că e în echipă cu Bull, da. Nu prea am șanse. Pe Amber trebuie să o baz cu tank de la apropiere sau de la distanță mai mare, cu Obit sau Colt sau Rico, ceva care dă la distanță mai mare ca ea. Cu Poco nu prea ai ce să-i faci, după ce că dai mult damage. Da, e foarte o pe cartea nouă, adică chiar o vreau, în sensul Amber se va băga altă carte nouă. Pe ce să joc? Acum ești șmecher că poți să-ți faci hărțile tale. Nu știu de cât timp au băgat asta, dar e super șmecher. Da, Robert din greșeală a luat skin-ul de Zombie. Și îi pare destul de rău că a făcut această alegere, fiindcă vrea și el să strângă pentru PES. Da, arată super șmecher skin-ul și 80 de gemuri, cred că e, sau 70, nu mi se pare chiar așa mult. Nu!
Și Spike mi se pare o legendară foarte OP. Ordinea în care le-aș vrea ar fi, cred, Leon, Amber, Spike, Crow și Sandy. Sandy mi se pare un pic mai slab. Adică nu mai slab neapărat. Ultimata OP, dar în rest Sandy e destul de slabă. De ce am intrat în Rosa? Adică uitați cât dă Spike. What? A, da, și e nașpa rău că s-a scos aia cu autogoluri. Că foarte mulți își dăteau din greșeală autogoluri. O, ce-a făcut? Pas, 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 pas. De ce n-am primit eu o minge? A, da, avem 2 goluri. Yay! Bun. Continuăm în continuare. O să joc cu Piper pe solo. Harta asta nu e prea bună de Piper. Ce misiune am? Nu e cine știe ce misiune. Nu e prea bună harta de Piper, în special solo, dar mă descurc. În mijloc clar. Uite, acum au 5000 chesturile. Îi dau snipe. E o tara prin zona aia. Uitați-l pe Max, ăla că e puțin HP are. Dacă vine pe mine. Să sperăm că nu vine pe mine. Eu o să stau camp aici, șansele să iau locul 1 sunt super mici. Deci o să aștept să văd ce se mai întâmplă. Max îl are 12 și vine pe mine. Meciul ăsta decurge bine. Yay! Am mai dat un meci de bounty. Să vedem ce se întâmplă. Cu echipierul meu AFK are o carte la Star Power. Yay! S-a trezit! Yay! Gata, mă duc! Nu! Ce noroc are tipul. Harta asta se pare că nu s-a schimbat. Yes! Am furat kill-ul. Nu, mi-a furat kill-ul. Aproape. Da, trebuia să sar. Intru în ei și sar cu ultimata. A intrat ea mine. Da, n-are sens să-mi dau ultimata. Haide! Măcar l-a omorât. Ne-am prăpăit amândoi ultimata, un schimb destul de cinstit. M-a spart. Oricum nu mai au șanse. Ba da, mai au șanse. Ba nu. Nu cred că o să fiu în aer. Să zicem că eram în aer. Bun, ca să mă pot decide o să dau try acestei cromatice. O să zic așa. Bun. Sunt curios cât dă acum minim. 500. E mult mai bine. Înainte și ultimata o fi la fel. O 2000 cu 2000, foarte bun ultimata. Din 2 hituri și ori încă. Adică... dar roboții au puțină viață. O să încerc... De ce am făcut asta? O să încerc pe ăștia că au mai multă viață să dăm cât timp se încarcă. La fel.
Da, din 4 hituri e chiar bine. Dacă iau un singur om cu ulti anti 2 ori și dacă iau mult, hai să zicem că iau 2. Oare contează? N-am cum. Da? Sau? Nu, n-am cum. Da, mă gândesc că îmi face ultimata dacă iau 2. Stamina e decentă, are ceva viață, 3200 pentru level 1. De amuzant rău să-ți dai ultimata pe roboței, că sunt foarte mulți și ți-o faci foarte repede. Întrebare pentru voi, rapid. Care este ultimata cărții? Nu contează dacă e la Star Power sau nu. Ultimata cărții, adică poate să fie și la Star Power, ultimata cărții să dea pe cea mai mare rază, nu neapărat în față, dar și în stânga și în dreapta. Care este cartea? Eu cred că este Poco. Sau Brock? Da, nu știu, cred că e Poco. Fiindcă atunci când are Star Power, ultimata lui dă damage. Nu dă prea mult, dar dă. Hai să dau un meci cu Gale. Pe Shelly m-a scăzut sezonul rău de tot. Am dat un solo. Fiindcă de ce nu? Deci scrieți neapărat ce carte să iau. Adică ce pe să iau, ăsta sau cel viitor? Nu, am văzut că mă omoară. De ce nu mi-am dat gadgetul? Lasă, o să iau pe Shelly. Am luat-o pe Shelly direct în mijloc merg. Sunt cam mulți player pentru mijloc. Da, sunt cam mulți. Hello. Bă, cum să fie afecat la trofeele astea? Bun, nu-s prea multe, 2500, dar te scade ceva. Și Shelly înainte știu că își făcea ultimata din 3 hituri nu de update-ul ăsta, e cel trecut și o face din 2 hituri. Gadgetul pe Nita îl stricaseră. Era să mor acolo. Îl stricaseră în sensul... M-a văzut. Salut. Cum să intri în Shelly? Adică se bloca ursul și stătea, nu știu, cred că 2 sau 3 secunde. Stătea până și îl dătea și era foarte nașpa. Ce dă tureta. Nu cream că mi-am dat... Bine. Foarte bun mi se pare gadgetul ăsta pe Shelly. Acum Nita, ursul ei când ai gadgetul nu mai stă pe loc, merge. Hai să vă arăt. Nu cred că trebuia să dau pe solo, dar asta nu e așa important. O să merg pe Bibi, fiindcă va fi obligat să se apropie de mine ca să pot să dau ursul. Come on! Vrei să... Haide, vino! Bine că m-am prins, asta mă prea îmi place câteodată la... o să o omor. Mai bine îl omor pe Colt. Dacă e să omor pe cineva care are și 4. Tim. Știu, nu-i frumos ce fac, dar fac timp doar de șmacher. Oricum n-are ce să-i fie frică de mine. Fiindcă el nu știe ce pot să fac. Ha. Da, n-a fost frumos ce am făcut, adică întâi să fac timp și după să-l omor. Urât din partea mea. Ce vrea să facă? Bibi a dobândit cam multe power cube-uri și mi-e puțin frică de ea.
Mă blocasem un pic. Da, e ok. Am 2 power cube-uri. Ar trebui să-i fie foarte frică de mine. Dacă le omor pe alea 2, o să fac 6 power cube-uri și o să am și eu o șansă mai mare. Să nu mor eu. Bă, da, sunt bun rău. Ce să zic? Bătaie! Hai că da! S-a oprit singură. Probabil a crezut că i-am dat stun. 5v5. M-ar fi la power cube-uri. Și ălea vin după asteroizi, deci am un avantaj. Nu. Da, știam că o să fac asta. De ce m-am blocat? Mă blochez, că sunt bun rău. Da, mă blochez câteodată din greșeală. Adică nu din greșeală, pur și simplu mai apăs. Bun, dacă îmi fac ultimata. Perfect. Te-ai dus. Vedeți, și acum merge în timp ce dă gadgetul. Ceea ce îmi place. Înainte îl dătea instant ce era mult prea... Recunosc că era prea OP. Bun, cu ce carte să joc acum? Hai să joc... Nu cu Sprout, că l-am dus la 20. Cu Burley. Hai pe solo. Ăsta... Cred că știu de unde l-am la prieteni. O joacă. Am jucat o dată cu el. Adică am dat pe lupa aia să-mi caute player cu echipier. A ieșit din timp. Nu m-a băgat pe Gem Grab, fiindcă l-am invitat și... În fine, probabil nu înțelege toată lumea. L-am invitat pe Boss Fight, fiindcă, nu știu, ca să-i sugerez carte, să nu mă dea random și la carte. Și a luat cartea care am zis-o și am reușit să batem ultimul boss. O singură dată am reușit, deci știu că pierd, dar nu e important, dar unic pe zăpadă, nu cred. Bun, hai că-mi revin eu. Hai că mai revin. N-am cum să-i bat. Hai că pe Jackie aia are mult prea multă viață pentru un Burley. Am nevoie de ajutor de la echipă. Aoleu, dacă aș avea și cu ce echipă... Nu! De ce am dat ultimata așa? Oricum meciul e pierdut, nu prea-mi pasă. I-am dat ceva. Dacă era cineva lângă mine, reușeam să o batem. Dar asta e. Meciul e pierdut, nu? Nu? Da. Nu. Asta e, hai să dau solo cu Burley. Probabil nu am fost atent când mă uitam la filmări, dar probabil se vede câte minute am filmat. Dacă acum vezi mai puține minute ca și acum 1 minut, este fiindcă am oprit filmarea din greșeală. Și voi face asta de destui multe ori. Adică în loc să pun pauză, o opresc. Ăluia nu o să am ce să-i fac dacă ea... Doar dacă fac timp cu cineva. Oh, Max! Tim? Hei, nu-i Bă, iar m-am blocat. Îs bun rău. De ce mă așteptam să fac asta? Are 10.000 viață fix. Deci chiar mă așteptam să fac asta. Bun, hai să joc și cu Ems. Dacă iar vreau să duc toate cărțile la 20, fiindcă dacă am toate cărțile la 20, știu că, adică la rang mai mare, știu că se mărește șansa la carte nouă. Uie, cineva spectei pe mine. Și azi, din păcate, o să filmez cu Robert. Adică, în general, doar Minecraft fac cu el. Adică nu doar Minecraft. Dar acum, în primul rând, el cred că e la oră. Bă, dar mă blochez în continuu. Nu o să intru acolo. Pur și simplu îmi dau într-un fel degetul și am și mâinile transpirate. Sunt niște chestii de deget foarte șmechere. Sunt pur și simplu pentru degetele mari și nu știu cum se numesc. Sunt ca și degetele la mânuși. Ceva de genul sunt. Adică ca să nu-ți transpire degetele.
Ce mă enervează ăla. Ăla dacă mă trage n-am nicio șansă, fiindcă această carte numită MZ e jalnică de la apropiere, dar de la distanță chiar dă ceva. Salut! S-ar putea să-i folosească ultima pe mine. Deci... Nu, și s-ar putea să vină la... Da. E și o Jackie acolo și o... se bate a doi. Și-o bat pe ăsta. Perfect. 1v1, n-am șanse. N-am șanse. Iar m-am blocat. Bă, dar mi-am dat și asta e geaba. E blocată. Hai, cam ce să-i fac? Dacă nu mi-ar trebui 6 stamine să o omor, ar fi șmecher rău. Dacă îmi fac ultima ta, s-ar putea să-mi se mărească șansele. Exact. Fiindcă și ultima ta dă damage puțin, dar dă. Da, face troll. Hai cu asteroidul. Uite așa oba cu asteroizii. Dau prea puțin. Nu m-am blocat, ce... Am fost borău. O băteam, dar m-am blocat, recunosc. Nu! Cel mai pro player la Brawl Stars. Hai și cu Jackie. Încerc să diversific cărțile. Și o să joc și pe altceva ca să diversific și game mode-ul. După cred că o să joc Mortis Brawl Ball. Că pot să ai scheme șmechere și chestii. Nu prea mă pricep, dar încerc. O să fac timp cu Mortis, fiindcă cu Mortis nu e prea ușor să dai win. Hei, Team bro. Dacă dă în mine o să-l omor. Team. Pe ăsta îl omor pe Gale. Eu vreau cu Mortis. Dacă mai dă un hit în mine, îl omor. Gata, am făcut cu amândoi. Bă, dar nu-i frumos ce face. Mă omoară. Bă, ăsta mă omoară, dar am făcut timp. Eu n-am vrut să... Bun, nici n-am avut când să-l omor, dar în fine, n-are importanță. Bun, acum hai să joc cum am zis. Mortis. Mortis Brawl Ball. Nu prea am ce să le fac, nici de la apropiere. Bun, de la apropiere doar lui Jackie n-am ce să-i fac. Bă, știți care sunt cele mai ciudate bătălii? Poco versus Poco. Jalnice bătăliile alea. Help me! Help! În apărare n-am ce să fac. Voi încerca să o minte să ne repe. Hai că da! Da, bine că și-a dat ultimata. O mănânc! Nu. Pro playeri. Uite și pe ai mei, recunosc, n-am făcut... Ce s-a întâmplat acolo? Și cum am omorât eu pe aia? Asta am jucat bine rău. Acum hai să joc și cu Dynamite. Pe ce să joc? Da, chiar, vă puteți uita cum mă numesc și vă arăt imediat clanul. Nu am clan. Îmi puteți scrie în comentarii clanurile voastre și eu o să-mi aleg un din clanuri. Și pentru ce vrea voi dau 1v1 cu el. Nu sunt foarte bun. Dar și voi dau 1v1 și pe măpi făcute voi. Dar nu vreau să faceți măpi de genul în care ești prins într-un pătrat și doar că ai dai numai cu Star Power poți să îl bați pe adversar. Vreau măpi cu care poți juca. Vreau măpi diferite și ciudate, adică amuzante. Dar nu vreau nici să fie speciale pentru o carte pe care o aveți voi. M-am dus.
Hai cu ultimata. De ce? Bă, Bibi, ții un pic. Am să ții. Nu! E. N-am luat pe nimeni cu ultimata. Am jucat foarte prost acolo, era easy gol și easy match. Adică și acum ei ne-au dat gol. Chiar aș vrea să dau 1v1 cu voi, cu oricine. Nu! Aoleu, dar pierd în continuu. Gata, mă asigur că nu pierd. Iau... Credeam că mi-a luat Dynamite. Oricum vreau duo. Că n-am jucat duo. Sau cred că am jucat. Credeam că mă dă și pe mine cu un tank. Și Crow e bun. Dar îmi trebuie mai multe porcuburi să avem și noi viață. Stăm decent. Iau 8. Dai pe bate. Nu știu unde... Dacă al meu moare, șansele mi se reduc foarte mult. Dar dacă al meu moare și iau eu power cube-urile, șansele mele sunt destul de mari. Hai! Intră în aia, așa. Am și o albina înfuriată. Bă, da, am dat-o bine, rău. Please, Crow, fugi. Nu, te rog, fugi. Te rog, fugi. Așa. Mă duc. Acum avem ceva șanse. Da, avem șanse super mari. Bine, Crow. Bă, nu mai da. Dispari. I-am desfințat. Stai pe loc? Am înțeles. Nu uitați să lăsați comentarii cu ce pe să iau și dacă v-a plăcut episodul puteți să dați like și să vă abonați. Eu am fost Rareș. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!